Are capre. Averea lui Gigi lui Langa, dar caprele nu este aici. Are găini, ce are? Pui. Ia vină încoace, hai. Uite-i bri pe aici. Puișor. Da, ni s-o Pui. Uite averea lui socrul lui Mugăraș. Face Ștefana brânză. Are găini cu puști. Și frigider pe dar n-ai curent, N-ai curent, hai frigider. Asta e mai glumă la leamte. Ia uite ce viață are ăștia. Ăla. Dar nu se observă. Și pe sus. Nu se vede de bine. Nu se vede că Pat, e întuneric, nu? curat. Alții n-are nici în casă așa ceva. Trăiește Gigi lui Langa. Cum e? Trăiește. Păcat de el că nu-i E pupăit. bine, mă? E bine. Față din partea aia. Aia era gaza ce vrei, bultilie, oare? Aia e. Te sobă, face turte, dăspițe, îți bei cafea. Bravo ție, Ștefan. Am făcut-o Și aici, uite aici că unde n-am are. avut timp așa. Și să ai vanul la capre, la iude. E aici. Dar nu-i caprele aici, plecat Gigi, caprarul cu ele. Ce să zic el ala? Transmite lui Limonata ceva, un mesaj. Limonata, sănătate multă și să vedem în cer acolo la Domnul. Să ne ajute Dumnezeu. Să ne ajute Domnul, să ne pocăim. Amin. Hai, Domnul să fie cu mă. Hai că Degeaba facem aici și avere dacă nu avem pe Dumnezeu. noi că n-avem pe Iisus. Să se pucească și Gigi și Dragoș. Hai, sănătate și numai bine.